placă de polistiren. Ia că flășele de polistiren. Și brâile de lemn. Polistirenul moale și roade, se rupe, se unește și nu, nu face față la încărcătura care are. Și e cât cum e corpul de polistiren. Vedeți? El e ușor, o ții în mână ușor, el de lemn ar fi mult mai greu, când trebuie 7-8 kg. Aici cântărește undeva un kilogram jumătate. Care sunt beneficiile la astfel de stup? Beneficiile la stupul ăsta, el e mai cald, mai puțin pierderi de căldură iarna este, și vara tot izolația mai bună și mai ușor. Dar într același timp, iar că eu vă arăt pe altul, materialul care noi dispunem din dânsul, el e ca o lecuțet la rod, dacă vă uitați aici. Dacă vă puteți schimba racursul, să vedeți că aici el e uros. Nu l-o spart, dar undeva ceva uros dintr-un. Ia ca să vede aici.